Sponsorul emisiunii Pelican, serviciul de livrare a apei preferată. Ziua bună începe de dimineață, iar noi știm cum să o începem corect și încercăm să vă ajutăm și pe voi, sau cel puțin să vă aducem informația care ar fi potrivită pentru o zi ca să treacă superb. Cristina Finetti, Victor Solon are alături de voi, un combo ideal pentru o zi reușită. Dragilor, vă mulțumim că sunteți alături de noi și vă promitem că această ediție o să vă placă tare mult. Haideți să vedem ce am pregătit pentru voi în această zi. Astăzi e o zi frumoasă și ca de fiecare dată avem pregătite surprize și vorbim despre ceva ce pare desprins din filmele science fiction, dar este cât se poate de real. Mâncarea printată 3D în loc de... Bună ziua! Serios? Mâncarea 3D? Da. Dar cum așa? Cum mâncăm? De la printer? Nu știu, urmează să vedem, dar și pe mine m-a lăsat cam curioasă această informație. Mâncare 3D. În loc de cerneală, spre exemplu, se folosesc produse alimentare. Așa, da, dar se scoate undeva, cumva, nu? Nu știu, urmează să aflăm, da, chiar e curios. O așteptăm în studio, prieten, pe experta vocațională, Tatiana Melnic, care ne aduce sfaturi nu scoase de la printer, ci din propria experiență. Și vom discuta o temă foarte importantă, în special pentru tineri. Rămân să-mi fac cariera acasă sau plec în străinătate? Tot astăzi pregătim, bineînțeles, și lucruri gustoase, mai degrabă bucate gustoase la bucătăria noastră. Rețeta este pregătită, așa că rămâneți pentru a afla și pentru a o descoperi și voi. Găluște cu prune. Găluște cu prune. Cum mă găluște cu prune? Nu știu, n-am mâncat niciodată. Noi v-am spus de la începutul ediției că astăzi va fi o emisiune tare interesantă. Trebuie neapărat să stați alături de noi toate minutele rezervate. Astrele sunt dispuse și în această zi să ne spună pentru fiecare zodie în parte care este tonul zilei. Cine va fi mai norocos, la ce trebuie să atrageți atenție? Rămâneți cu noi și veți afla. Iar în studio vine la noi interpretul Ion Cernei. Ne va cânta prima sa melodie de muzică ușoară, Du-mă, dorule. Va veni împreună cu acordionistul Ion Vârcolici, așa că îi așteptăm cu drag. Iar acum vrem să începem fastuos ediția cu invitația de sport pe care vă lansăm alături de Iulian Godea, antrenorul care o să vă inspire pentru o zi reușită cu câteva exerciții faine. Salutare, dragii mei! Urmează să vă prezint un complex de exerciții datorită cărora veți încălzi toți mușchiuleții voștri. Și primul exercițiu va fi marșul pe loc. Putem să complicăm acest exercițiu și am să vă explic cum, dar începem de la bază, cel mai simplu. Amplasăm tălpile la nivelul șoldurilor și ridicăm genunchiul la fel la nivelul acesta. 2, 2, 3, 3. Și așa facem câte 15 repetări la fiecare picior. Dar putem complica acest exercițiu prin a adăuga brațele. Deci, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Bravo! Am finalizat primul exercițiu. Următorul, rotirea șoldurilor. Amplasăm la fel tălpile la nivelul șoldurilor și facem o mișcare circulară de rotație a acestora cât mai largă. Întindem foarte bine partea din spate a picioarelor, bicepsul femoral, zona lombară și fesierii. Pornim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne-am oprit și în direcția inversă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Am finalizat și acest exercițiu, bravo! Următorul exercițiu, pendul cu piciorul. Acest exercițiu îl puteți face mai complicat și mai simplu. Dacă el va aduce o dificultate mai mare, aveți nevoie de un suport, utilizați peretele. Dacă sunteți puțin mai avansați și pregătiți fizic, respectiv, repartizăm greutatea pe un picior, celălalt îl ținem în aer și liber mișcăm piciorul în față și înapoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trecem la al doilea picior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și am finalizat și acest exercițiu. Penultimul exercițiu din această serie îl vom face exercițiul pe care eu îl intitulez Nu știu. Ce trebuie să facem? Amplasăm brațele lateral în drept cu torsul și ridicăm umerii simplu în sus spre urechi și menținem timp de 2 secunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și la finalul acestui complex de exerciții vom adăuga puțin balet. Amplasăm picioarele foarte, foarte îngust, nu trebuie să se apropie tălpile și la inspirație adâncă ne ridicăm pe vârfuri menținând continuu inspirația. Și lent coborâm în jos, expirând. Am finalizat și acest complex de exerciții care sper că v-a energizat. Vă urez o zi cât mai luminoasă să aveți. Controversată tema care va urma, dragi prieteni, mâncărica printată 3D, dar despre ea vom discuta. Ați auzit bine, există deja imprimante care nu creează obiecte din plastic sau metal, ci mâncare. Cum așa? Practic, e ceva rupt din realitate și în loc de cerneală, aceste dispozitive folosesc ingrediente alimentare, are loc de hârtie, printează farfurie ta. Doamne ferește, deci Nebunie. așa s-a ajuns chiar, există friteuze, cuptor cu microunde, cuptorul sau aragazul, tigăile. Mă, îți dai seama că or să dispară dacă apare, iată, ceea ce vom vedea în următor material? Să știi că eu aș fi de acord să o am acasă această acest aparat de printat mâncare, pentru că Prințesă. Eu aș deveni prințesă, că n-aș găti deloc, dar hai să vedem într-adevăr cum are loc pe adevăratele. Cum funcționează? Într-un mod surprinzător de simplu. Ingredientele sunt transformate în paste sau creme, de exemplu, ciocolată, piure de cartofi, aluat sau chiar carne procesată și sunt introduse în cartușe speciale. Apoi, imprimanta construiește preparatul strat cu strat, exact cum ar face o imprimantă 3D clasică. Rezultatul, forme perfecte, detalii incredibile și preparate, care arată mai mult ca niște opere de artă decât ca mâncare obișnuită. Tehnologia este deja folosită în restaurante moderne, unde bucătarii creează deserturi spectaculoase, imposibil de realizat manual. De exemplu, poți avea un desert din ciocolată cu o structură geometrică extrem de fină care se topește în gură. Dar nu este vorba despre estetică. Mâncarea printată 3D are și un rol practic foarte important. În spitale, de exemplu, această tehnologie este folosită pentru a crea mese personalizate pentru pacienți, adaptate nevoilor lor nutriționale. Astfel, fiecare porție poate avea exact cantitatea necesară de proteine, vitamine sau calorii. De asemenea, cercetătorii analizează posibilitatea de a folosi imprimantele 3D pentru alimentația astronauților,
În spațiu unde resursele sunt limitate, această tehnologie ar putea permite prepararea mâncării direct la bord, în funcție de necesități. Mai mult decât atât, există și ideea că mâncarea printată ar putea reduce risipa alimentară. Ingredientele pot fi dozate foarte precis, ceea ce înseamnă mai puține resturi și un control mai bun asupra consumului. Desigur, nu toată lumea este pregătită să accepte această schimbare. Pentru mulți, mâncarea înseamnă tradiție, gust autentic și emoție, nu doar tehnologie. Însă chiar și așa, este clar că viitorul gastronomiei se schimbă rapid. Poate că nu vom avea mâncare imprimată 3D în fiecare bucătărie, dar direcția este clară. Mâncarea devine din ce în ce mai personalizată, mai creativă și mai tehnologică. Lângă noi deja se află experta vocațională Tatiana Mielnic, de care de fiecare dată ne alege cu mai multă claritate în alegerea profesiei, ne ajută să facem lumină în ceea ce ține de viitor, muncă și alegere potrivită pentru noi. E bine, dragi prieteni, în această dimineață vom discuta despre beneficiile alegerii muncii în Republica Moldova, peste hotare, cum să ne ghidăm în carieră. E o temă care frământă pe mulți dintre cei care abia absolvesc, liceul. Iată, acum, în perioada asta, sunt pregătirile pentru ultimele, da? După care, în perioada verii, sunt 2 luni de zile în care fac o alegere, iar în luna august, la începutul lui august, deja se depun documentele, actele la facultate, unde alegem în Republica Moldova, alegem peste hotare, îmi fac carieră în străinătate sau rămân aici acasă. Toate le discutăm astăzi împreună cu experta vocațională Tatiana Mielnic. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați revenit alături de noi. Puteți să ne spuneți, cariera în străinătate este o variantă mai bună? Plec sărac, vin bogat? Nu este un răspuns universal. Dar este absolut necesar să abordăm și acest subiect, pentru că, așa cum vă refereați mai devreme, iată absolvenții noștri de BAC sunt pe ultimii 50 de metri până fac o alegere. Ce fac după BAC? De aceea, munca aici acasă sau munca peste hotare, ea trebuie să fie o decizie informată și asumată respectiv. De ce pleacă? E în vogă, ce? Ar fi. Dar, ca de obicei, întotdeauna motivele sunt cele care stau la suprafață sau, cum noi preferăm să le spunem, sunt vizibile cu ochiul neînarmat. Și sunt cele mai profunde. Cele care vizibile, deja unul dintre ele dumneavoastră l-ați nominalizat că este în trend. Dar este vorba de salarii mai mari, este vorba de oportunități percepute, și fiți atenți, percepute mai bune și, de ce nu, și independența, pe care toți și-o doresc. Iar dacă este să analizăm mai profund subiectul, atunci aici am să vă dau o statistică. Tinerii între 18 și 24 de ani, printre ei se înregistrează o rată de șomaj 1/6. Ceea ce ne vorbește că tinerii sunt în căutare. Iar aici nu ar trebui să mergem pe palierul discuțiilor că în țară la noi sunt locuri de muncă. Nu asta este subiectul pe care îl abordăm acum. Este altceva prin prisma care este scopul cu care eu merg încolo. Dacă este unul de moment pur financiar sau este altul prin care eu văd ca o opțiune de dezvoltare profesională. Iată, cam așa trebuie să privim acest subiect, de ce pleacă tinerii din țară. Dar știți, foarte frumos este atunci când noi am putea să modelăm cu dumneavoastră o situație. Haideți să admitem 3 tineri absolvenți de BAC, dintre care unul ia decizia să plece, altul face o facultate aici în țară, iar al 3-lea nu face facultatea. Face niște cursuri, așa cum vorbeam noi despre aceste instruiri neformale. Și dacă am sta să analizăm ce ar urma în următoarea perspectivă, 2, 3, 4 ani, eu admit următorul scenariu.
Cel care a plecat din țară, da, poate este mai bogat, am să utilizez termenul pe care îl spuneați dumneavoastră mai devreme. Financiar. Cel care a rămas să facă o facultate, poate și-a găsit pe măsură un job sau mai este încă în continuă învățare. Iar cel care a făcut o instruire neformală, dar care ea este acum în trend, fie aceeași digitalizare, fie aceea social media și multe altele, el bine și-a identificat obiectivul său, s-a adaptat cerințelor pieței, a rămas aici acasă, este bine mersi și deja câștigă bani. Deci, vedeți, de la un subiect foarte simplu la prima vedere, noi în condițiile pieței muncii actuale putem să revedem absolut un tablou diferit. Da, știți, pe timp era așa un soi de stereotip că cum ai dat bacalaureat, ai obținut deja o primă diplomă și să nu ai studii superioare. De parcă într-un fel sau altul, chiar dacă tinerii nu tocmai își doreau, dar părinții impuneau copiii să aleagă o facultate sau cealaltă pentru că să obțină acest act care confirmă faptul că copilul meu a trecut prin universitate, exact, terminat 2 facultăți. învățat. Știți, eu nu aș vrea pentru moment ca noi să rămânem pe palierul că părinții cumva influențează alegerea profesiei, pentru că noi am vorbit că pe cât ar fi de oportun, pe atât câteodată ar putea să aibă efecte negative, această influență de a fi în trend, în vogă. Eu rămân pe poziția că studiile superioare sunt necesare, sau în general studiile, haideți să vă spunem așa, în general studiile. O societate poate să dezvolte doar atunci când are oameni învățați. Dar dacă este să privim prin prisma pieței muncii actuale, o diplomă nu ne asigură sub nicio formă o muncă bine plătită, cu un confort sufletesc, cu o creștere profesională. De aceea, în momentul în care noi astăzi influențăm alegerea unei profesii pozitiv, atunci ea doar trebuie să fie aleasă pe măsura aspirațiilor, așa cum spuneam de fiecare dată, a vocațiilor personale, 1 la mână, 2 la mână, cunoștințele căpătate a putea fi transferate ulterior în dependență cum se dezvoltă piața muncii. Doamna Tatiana, 4 mituri sau realități? Haideți. Ne le explicați așa cum le considerați și cum le vedeți dumneavoastră. Lucrul în străinătate înseamnă automat succes. Nu este un mit și cred că o să-mi dați dreptate. Pentru că admitem situația că noi cu dumneavoastră, eu am un bilet de avion și plec în străinătate și dumneavoastră aveți un scop bine determinat. Deci un bilet de avion nu mi-asigură sub nicio formă obținerea unor beneficii, fie financiare, fie profesionale, fie emoționale. Noi nu trebuie să excludem nici acest moment atunci când vorbim de plecarea din țară. Da, dacă este vorba că a câștiga bani, atunci putem să dăm dreptate. În cazul în care ne asigură un succes, sub nicio formă. În Moldova nu poți construi carieră. Parțial. Pentru că iarăși pornim de la fiecare din noi. Și ceva mai devreme v-am zis acea povestioară pe care am formulat-o acum pe moment. Cei care cred în sine își identifică aptitudinile, abilitățile, le dezvoltă, le pun în practică, respectiv întotdeauna reușesc să facă o carieră frumoasă aici acasă. Dacă pleci tânăr, te întorci mai bogat? Parțial. Și da, și nu. Pentru că, așa cum spuneam mai devreme, bani poți câștiga cât peste hotare, cât aici în țară. Totul depinde domeniul în care muncești. Și nu prea mi-ar plăcea să spun cuvântul ăsta, dar deocamdată nu-l pot substitui. Cei care rămân acasă ratează.
E adevărat sau e un fals grosolan? Da, este un mit, este un fals, putem să-l numim și să-i dăm calificative ori de care fel, pentru că vârsta medie a angajaților astăzi în Republica Moldova a crescut la 44 de ani. Ce înseamnă acest lucru? Că tineretul a plecat și fiecare tânăr rămas aici acasă, el suplinește un gol imens a forței de muncă tinere. Și respectiv, eu niciodată nu voi considera că a rămâne acasă aici în țară este a-ți rata viitorul, cariera, perspectiva sau altceva. Doamna Tatiana, vă mulțumim tare mult, e un subiect atât de important, iar vouă vă dorim ca, ascultând acest subiect, să înțelegeți exact care ar fi alegerea corectă sau, dacă sunteți părinți, cum să influențați corect să vă ajutați copiii. Nu de altfel, dar suntem în perioada când se fac totalurile pentru cei care urmează să treacă la o nouă etapă la capitolul studii. Cineva încearcă să-și schimbe jobul la acest moment sau are în gând aș pleca peste hotare pentru că acolo îmi asigur un viitor mai bun. Dragi prieteni, cei care muncesc bine, cei care au chef, dorința de a merge la job, de a lucra și de a câștiga bani, pot oriunde să o facă, inclusiv acasă, aici unde vorbim o limbă frumoasă, unde ne simțim bine cu oamenii dragi. Iar noi, dragilor, îi mulțumim doamnei Tatiana și după o scurtă pauză vom trece la bucătărie, unde pregătim delicioasele găluște cu prune după câteva clipe. A venit timpul să trecem și pe la bucătărie și vă îndemnăm astăzi să gătiți o mâncare deosebită, delicioasă, găluști cu prune. Cum sunt astea? Dar ce înseamnă? Dar în general parcă o nebunit lumea de la un moment dat, adică murături cu frișcă, știi, gen ar fi gingerică cu mere. Gingerică. Nu, apropo, serios, ai auzit gem din ardeiuți? Și din asta există. Deci, într-adevăr, sunt niște chestii care sunt foarte, foarte deosebite, dar ce înseamnă anume aceste găluști cu prune pe care nici nu le știm? Adică ar fi gălușcă, orez, varză murată, un morcov, tot o prăjitură, cumva, și o prună, da? Și o prună. Ei, dăm și o prună să fie mai gustos. Ce înseamnă această rețetă? Cum se prepară și de ce ingrediente avem nevoie în următorul material? Pentru găluștele cu prună alegem cartofi albi făinoși pe care îi fierbem în coajă, apoi îi lăsăm până se răcesc complet. Îi curățăm de coajă și de punctele negre, apoi îi dăm prin răzătoarea cu ochiuri mari. Ar trebui să obținem 500 de grame de cartofi. Una din greșelile foarte des întâlnite, dar care trece neobservată, este pasarea cartofilor cu mixerul vertical. Procesarea cartofului fiert cu orice aparat electric cu lame va rezulta într-o pastă cleioasă, oarecum elastică, care va cere multă făină și va da găluște tari. Pentru această rețetă folosiți doar răzătoarea. Acesta este primul secret. Al doilea secret este că nu trebuie folosit albuș de ou. Albușul conține un procent mare de apă care va cere mai multă făină. Gălbenușul conține mai puțină umiditate, dar un procent destul de mare de grăsime, care va face aluatul de găluște mai fraged. Așadar, separăm cele două ouă. Peste cartofii rași adăugăm cele două gălbenușuri, zahărul pudră și un praf de sare. Adăugăm și făina, dar nu toată odată. De asemenea, un alt secret foarte important, dar trecut adesea cu vederea, este să frământăm în minimul necesar, ca să nu legăm glutenul din făină, pentru că asta va face găluștele mai tari și mai elastice. Trebuie doar să omogenizăm ingredientele și atât. Adăugați făina treptat până ce obțineți un aluat moale, doar suficient de consistent cât să poată fi modelat. Împărțim aluatul acesta în 20 de bucăți egale, ceea ce înseamnă o porție de doar 35 de grame pentru fiecare gălușcă. Un strat gros de coca poate da impresia că mâncăm o gălușcă tare. Măriți porția doar dacă aveți prune foarte mari. Dăm fiecare bucățele o formă rotundă și dăm deoparte. Tăiem prunele pe mijloc fără să despărțim cele două jumătăți și scoatem sâmburii. Amestecăm zahărul vanilat cu scurțișoara.
Este timpul să ne ocupăm și de pesmet. Dacă aveți, folosiți o tigaie sau un vas cu pereții mai înalți. Puneți-o pe foc mic spre mediu și adăugați uleiul sau untul gras. Adăugați apoi pesmetul. Acesta va trebui amestecat constant pentru că se arde foarte ușor. Când capătă o culoare arămie frumoasă, oprim focul, apoi adăugăm zahărul pudră și zahărul vanilat. Omogenizăm. În acest moment se mai adaugă de obicei o linguriță de scorțișoară. Dăm deoparte. Punem 2 linguri de apă la fiert și mai adăugăm în ea un praf de sare. Formăm găluștele. Luăm câte o biluță de aluat și, utilizând puțină făină, o aplatizăm într-un cerc suficient de mare cât să cuprindă pruna. Luăm un fruct, umplem locul sâmburelui cu zahăr, cu scorțișoară și punem în centru și îl împachetăm în aluat. Aluatul se va închide foarte ușor pentru că este lipicios. Modelăm gălușca în mâini până ce aluatul se distribuie uniform. Le așezăm pe un platou presărat cu făină. Când am terminat 7-8 bucăți, le punem la fiert. În timp ce ele se gătesc, le putem termina pe celelalte. Micșorăm temperatura astfel încât găluștele să nu fiarbă în clocot. Când s-au ridicat la suprafață, sunt gata. Se scot cu o spumieră, se scurg bine de apă, apoi așa fierbinți se pun în pesmetul rumenit. Mișcăm tigaia astfel încât să plimbăm găluștele prin ea. Se vor îmbrăca singure cu pesmet fără să le atingem. Procedăm identic pentru toate găluștele. Poftă bună! Gata, e clar. Am făcut Întrebări lumină. nu. Avem întrebări doar la stele, lună, planete, comete, găuri negre și Calea Lactee. Calea Lactee, da. Adică să vedem ce ne-au prezis la capitolul horoscopul acestei zile. Și începem tradițional cu Zodia Berbec. Aveți energie și inițiativă, dar riscați să fiți prea impulsivi. O discuție cu cineva apropiat poate aduce clarificări. În plan profesional, o veste neașteptată vă motivează. Cei din Zodia Taur, ziua favorizează stabilitate, activitate practică, vă concentrați pe organizarea casei sau a finanțelor, iar în dragoste sunteți mai atenți la nevoile persoanei iubite. Gemeni, comunicarea este punctul forte astăzi pentru voi. Aveți ocazia să întâlniți persoane interesante și să creați noi legături. Aveți grijă să nu vă dispersați prea mult în direcție energia. Cei din Zodia Rac se preocupă de viața personală și de familie, o discuție sinceră poate aduce liniște. Financiar se întrevede o oportunitate pe care merită să o analizați atent. Zodia Leu astăzi strălucește și atrage atenția. Sunteți plini de energie și carismă, dar evitați să impuneți punctul vostru de vedere cu forța și altor persoane. Creativitatea vă aduce idei de succes. Cei din Zodia Fecioară, o zi potrivită pentru reflexie și analiză, aveți nevoie de ordine și claritate în jurul vostru. În plan profesional, un proiect necesită răbdare și atenție la detalii. Balanță, relațiile sociale sunt în prim plan în cazul vostru, primiți sprijin de unde nu vă așteptați. E o zi bună pentru colaborări și pentru a restabili echilibru în prietenii. Scorpionii, ambiția voastră este puternică și vreți să obțineți rezultate vizibile. La job aveți ocazia să demonstrați valoarea, iar în dragoste sunteți mai intensi și pasionați. Săgetătorii au dorință de a explora ceva nou și de a învăța ceva nou. Poate fi o zi bună pentru planuri de călătorie, inclusiv sau pentru studiu. Optimismul vostru mă lipsește și pe ceilalți. Capricornii, atenția voastră se îndreaptă spre resurse și bani, o decizie financiară importantă se conturează, iar în plan emoțional aveți nevoie de profunzime și sinceritate. Vărsător, parteneriatele sunt cheia zilei astăzi, colaborările și discuțiile noi aduc claritate. Aveți ocazia să întăriți o relație sau să rezolvați o neînțelegere mai veche. Cei din Zodia Pește au o zi cu preocupări legate de sănătate și de rutină. Este momentul să acordați atenție detaliilor care îmbunătățesc starea de bine. Profesional, o sarcină creativă vă aduce satisfacții. Frumoase predicții astrale au fost, cu sfaturi foarte utile, important să ținem cont de ele, iar noi vă îndemnăm în continuare să rămâneți aproape pentru că urmează, aș zice eu, o pauză muzicală, dar nu-i pauză, e savurare muzicală, Asta, du-mă dorule!
Du-mă, dorule, la ea, la copilăria mea, să-mi văd casa mea frumoasă, că nu a mai fost de mult, multă vreme a trecut, ca să stăm cu toți la masă. Mă cuprinde un fior de dorul părinților, inimioara nu mă lasă. N-am uitat de pâinea caldă scoasă din cuptor și de mărul din ogradă mi se face dor. N-am uitat de mamă, tată, nici de frații mei. Cel mai mic eram odată, mă jucam cu ei. Iar acum când am crescut, toți prin lume ne-am pierdut, ne vedem doar câteodată, că părinții nu mai sunt, au plecat la Domnul Sfânt, nimeni nu e pe la poartă. Peste ani am întâlnit și acasă am venit, dar am găsit o lăcată. N-am uitat de pâinea caldă scoasă din cuptor și de mărul din ogradă mi se face dor. N-am uitat de mamă, tată, nici de frații mei. Cel mai mic eram odată, mă jucam cu ei. N-am uitat de pâinea caldă scoasă din cuptor și de mărul din ogradă mi se face dor. N-am uitat de mamă, tată, nici de frații mei. Cel mai mic eram odată, mă jucam cu ei. Nu uitați de pragul casei de unde ați pornit, nici de mărul din ogradă, chiar de-am bătrânit. Nu uita de mamă, tată, ai să ajungi ca ei. Nu uita copilăria și de frații tăi. Du-mă, dorule, la ea, la copilăria mea, să-mi văd casa mea frumoasă, ca să stăm cu toți la masă. Du-mă, dorule, am ascultat cu toții, dragi prieteni, prima melodie, apropo de muzică ușoară, a invitatului nostru din studio, Ion Cernei, pe care l-am cunoscut și astăzi vom mai descoperi ce s-a schimbat de a revenit la astfel de muzică, iar împreună cu el este și acordeonistul Mihai Vârcolici. Bună dimineața, băieții! Bună dimineața și bine v-a pregăsit! Data trecută ați fost singur. Da, data trecută am fost singur pentru că am prezentat azi ce am de prezentat, însă este o piesă așa mai nostalgică și așa, după cum ați menționat, este prima piesă de muzică ușoară, unde spuneam că Mihai Mijlocit a participat la această piesă pentru că are un solo la acordeon și noi împreună cu cel care a scris această piesă, este vorba de compozitorul și autorul Andrei Prepeliță. Noi atunci când ne-am gândit ce spunem ca instrument la acest solo, ne-am gândit și la nai, ne-am gândit și la alte instrumente, până la urmă am decis să fie acordeonul. Și dacă tot ne cunoaștem cu Mihai, deja 5-6 ani ne cunoaștem, pentru că mai cântăm și la sărbători private,
ne-am propus împreună cu autorul acestei piese să le implicăm pe Mihai în acest proiect. Mihaiță, colaborarea voastră a fost din prima acceptată sau ai mai zăbovit inițial? Totul a fost așa spontan, chiar am acceptat sigur din prima, fiindcă ne cunoaștem de mult și cu domnul Andrei Prepeleță, compozitorul, și cu Ion. Ne cunoaștem și am decis noi așa să facem un duet prietenesc împreună. Așa că e o piesă mai nostalgică, mai asta. Poți să ne mai dai un pic din acel solo al tău? Hai că... Dar ce zâmbet subtil a avut, s-a gândit câteva clipe. Eu sunt curioasă să te întreb după. E mai mare ca Mihaiță. Și e greu, presupun. Așa, ia să... Și vă dați seama că la o sărbătoare privată stai cu acordeonul mai toată noaptea așa în spate? Bravo! Mulțumesc, o bucățică din solo. E practic așa un pic de coloană sonoră, mi-aduc aminte la dezbrăcatul miresei, ideală. Atunci când, în loc să se dezbrace, mireasa o mai îmbracă cu... Ai observat corect că dacă s-ar cânta așa, s-ar cânta în stil de horă rară, da? De asta noi din start, cum a apărut această melodie, da? Stăteam cu Andrei la balcon, stând așa de vorbă, el fredona această melodie, pentru că deja el se gândea să compună o piesă și eu am ascultat această melodie, eu spuneam, mai spune o dată, și parcă îmi place tare. Și zic, dacă faci melodia, mi-o dai și o dau la orchestrație. Adică am vrut să o fac din start cu orchestră de muzică populară. Dar gândindu-ne, așa a apărut peste vreo 10 minute alte idei. Zic, dar nu facem noi într-un stil mai altfel. Să combinăm muzica populară cu muzica clasică, pentru că ați auzit că acolo predomină și viori, acordeonul lui Mihai și mai folosim și instrumentul buzuki. Este un instrument grecesc ca o chitară. Ca o chitară buzuki, ca o copză moldovenească, numai că are griful mai lung. Și iată, noi am făcut în așa fel ca muzica populară să răsună puțin cu muzică ușoară. Mihai, cum ți-a părut ție acest experiment? Pentru că e prima dată această transformare pe care noi o vedem de la domnul Ion. Cum l-ai văzut în acest amploa? L-am văzut l-am luat așa ca o provocare și a fost ceva interesant pentru că, nu știu, de obicei noi facem doar un gen, dar acesta este ca o combinație și am luat-o ca o provocare, dar cred că a ieșit bine. Adică s-a redat emoția, s-a completat perfect și cu vocea lui Ion și acordeonul meu și am emanat această căldură. Cum crezi, ar fi posibilă poate mai pe viitor o combinație dintre un jazz, un rock, ce stiluri de muzică din astea mai așa aprinse sunt? Mai ascultăm, mai auzim mai pe urmă? Mihai cânt tot. Mihai. Tot. Orice cântă. De mine nu pot spune. Rămân până când la ce pot face. Nu vreau să inventez. Da, dar a fost un experiment această piesă sau a fost chiar ce v-ați dorit de mult? Eu, fiind interpret și de muzică ușoară și muzică populară, dar nu am avut niciodată piesa mea personală în așa gen, pe muzică ușoară. Și asta și m-a făcut. A fost o provocare pentru mine să încerc vocea mea în muzică ușoară, pentru că dacă e să vorbim, un interpret de muzică populară are o vibrație, da? În piesă, în muzică ușoară e cu totul altă vibrație. Zic, ia să încerc și așa. Și a ieșit un rezultat frumos. Apropo, suntem în perioada estivală, putem zice, de deschidere a evenimentelor. Cât de încărcată e această perioadă? Și mai reușiți oare să mai treceți la studio, mai faceți o lansare de piesă? Sau vă axați doar pe ceea ce înseamnă evenimentele sezoniere? Noi nu avem dreptul la pauză și nici la vacanță, știți cum? Încercăm. Noi vrem câteodată să facem o pauză și atunci când dorința e mai mare ca să facem pauză, atunci nu-ți primește. Asta e la noi.
Nici vacanță deloc nu aveți? Vacanța apare dacă este postul Sfintei Marii, da, din august, atunci putem să ne permitem acea săptămână să mai plecăm pe la mare sau la munte, dar în rest, mai ales dacă se începe sezonul nunților și cumătriilor după postul Sfintei Marii, până în noiembrie nu avem dreptul să ne ducem nicăieri. E grea activitate și cărcat tot programul, dar eu cred că până la urmă asta și va aduce satisfacție. Apropo, ați zis de post și de vacanța care vine poate atunci, a fost sărbătorile pascale, v-ați odihnit, ce ați făcut? Eu lucrând cu proiectul, dacă vă reamintesc de proiectul Talent TV, am avut și noi de lucru, filmări, editări și tot așa, adică practic pot spun că De stat nu am stat. prima zi, chiar ziua de Paști, parcă a fost așa puțin, pe jumătate a fost mai liberă și m-am odihnit. În rest, Dar nu râvniți când vă uitați prin prejur că moldovenii se odihnesc, ciocnesc ouă, se duc unii la alții. Nu râvniți la acea libertate? Nu. nu știu cum să răspund la întrebarea asta. Chiar și în noaptea de ieri am fost parte dintr-un grup coristic la o biserică din Călăraș, unde noaptea înviere am petrecut acolo, până dimineața am venit acasă și m-am odihnit 2-3 ore, după care iarăși lucru. Acum urmează să avem și piesa Stăpân pe țară. Da. Acolo nu participă Mihai. Acolo nu participă Mihai, da. Această piesă, la fel, este scrisă de Andrei Prepeliță. A fost o piesă scrisă, pot spune, pentru un interpret bine cunoscut la noi în Republica Moldova, dar nu știu din ce considerente piesa a fost lăsată într-o parte, dar mie tare mi-a plăcut această piesă, pentru că eu, practic, cu Andrei suntem peste perete și atunci când faci ceva nou, mă mai cheamă din când în când, ia ascultă cum îți pare, poate trebuie ceva de schimbat, poate lăsăm așa și tot așa. Și zic, măi, dar ce-mi place piesa asta, așa aș vrea de, ei, gata, nu e a ta, nu poate să fie a ta. Și când peste vreo lună de zile îmi spune, măi, Ion, cum te uiți, mai poate fi a ta. Și eu m-am bucurat, am colaborat cu Ion Condrea și iată că a ieșit ce urmează să vă interpretez în următoarele. Mihaiță, astfel de experimente, o să mai vrei sau cam atât ajunge pentru... Nu, cred că ajunge, întotdeauna trebuie de experimentat și de făcut ceva nou. Mai ales cu Mihai, practic ne vedem în fiecare zi. Nu știm când vine inspirația, așa că pentru lume trebuie de scos mai multe proiecte și ceva interesant. Eu îl văd pe Mihai mai mereu pregătit, pentru că din clipa în care a luat mie acordeonul și e un instrument muzical greu, nu l-a mai lăsat pe masă. Da, Mihaiță, noi ne cerem să... Dar eu sunt deprins, tot ok. Deci toată noaptea stai așa cu câte kilograme are? Vreo 14-15 kg. 14-15 kg. Păi la spate aici ai ceva așa cum niște... Un upgrade. Centuri cu blană de urs care nu... Noi vă invităm să vă savurăm în continuare cu melodia Stăpân pe țară și cu piese noi, experimente noi. Vă ajutăm pe ambii, cât și în varianta solo aici în platoul nostru. Noi vă mulțumim frumos. Rămâneți cu noi, dragi prieteni, savurăm muzică de calitate alături de invitații noștri de astăzi. Pe acest pământ, la toată lumea să cânt. Multă nu ne-am colindat, dar de țară n-am uitat, mă. Că aici e neamul meu, unde mă întorc mereu. Noi aici suntem stăpâni, eu și frații mei români. Cum să-ți răsplătesc, cum să-ți mulțumesc de toate. Când țara ce-o iubesc, tu
ne-ai dat românul, frate. Vom trăi ca niște frați, căci avem aceeași mamă. De la Nistru spre Carpați, Moldovioara mea mă cheamă. Oriunde n-aș fi plecat, plaiul meu m-a așteptat. Unde am spus primul cuvânt și-am pășit pe acest pământ, măi. Unde raiul e mai rai și avem același grai. Noi trăim, suntem vecini și pe veci vom fi stăpâni, măi. Doamne, cum să-ți răsplătesc, cum să-ți mulțumesc de toate. Când țara ce-o iubesc, tu mi-ai dat românul, frate. Vom trăi ca niște frați, căci avem aceeași mamă. De la Nistru spre Carpați, Moldovioara mea mă cheamă. Să-ți răsplătesc, cum să-ți mulțumesc de toate. Când țara ce-o iubesc, tu mi-ai dat românul, frate. Vom trăi ca niște frați, căci avem aceeași mamă. De la Nistru spre Carpați, Moldovioara mea mă cheamă. Noi am revenit și vă spunem din nou bună dimineața, vă salutăm cu drag pe toți cei ce sunteți alături de noi și toți cei care acum abia s-au alăturat, să știți că ați făcut-o la momentul potrivit de asemenea, pentru că a venit momentul să facem achiziție și oferta zilei de astăzi deja e aici în studio. Ne-a adus-o astăzi Lidia. Bună dimineața! Bună dimineața, Lidia! Bună dimineața, dragii mei! Vin de fiecare dată cu cea mai mare plăcere în casele dumneavoastră, fiindcă echipa vă mulțumește pentru toate numerele dumneavoastră, toate comenzile, toate apelurile efectuate la timp, că beneficiați atât în număr de mare de ofertele noastre speciale. Astăzi vin la dumneavoastră cu cel mai lăudat, cel mai iubit, cel mai solicitat aparat. Ați cerut, v-am adus astăzi aici în fața dumneavoastră, masajorul care este top vânzări ultimii 2 ani în cadrul echipei noastre, Velneo, care are proprietatea să vă reducă din durerile de spate și nu numai. Acest minunat masajor, care vom demonstra cum este, se fixează așa pe zona spatelui, îl fixăm în priză și prinde a porni toate biluțele astea să se rotească. Doar azi, pentru dumneavoastră, este nu cu 2000, nu cu 3000 în pachet cu pernuța noastră, dar la doar 999 de lei. Un preț foarte mic, un preț care este, ca să începeți dumneavoastră diminețele frumos, am decis să vă surprindem așa frumos, interesant și foarte plăcut. Doar 999 și își merită fiecare bănuț. De ce? Faceți masaj în zona spatelui, faceți masaj în zona picioarelor, faceți masaj după o zi încordată, poate aveți o activitate în domeniul sportului. Acest masajor vă reduce din tensiunea, din toate sărurile acumulate pe perioada unei zile, așa că nu ezitați. 022 264 260. Acum este start la această ofertă minunată.
Lidia, mă uit eu așa și am impresia că prăbușim piața, economia se duce. Preț de 999, pe când acest aparat de făcut masaj costă mult mai mult. Care e prețul lui standard? Prețul lui standard este de 1999 de lei și dacă adăugăm această minunată pernuță, s-ar primi setul nostru la 3000 de lei fix. Dumneavoastră, din confortul casei dumneavoastră, astăzi scoateți din buzunar doar 999. Și eu personal, fiindcă am discuții permanent cu clienții noștri, vreau să-l recomand pentru mămici, bunici, tătici, pentru frații care practică sportul. Sunt sigură că mulți din dumneavoastră care acum sunt cu noi pe fir, permanent au o zi de naștere sau au o ocazie, nu știu, o oarecare chiar cu mătrie, de ce nu? Am avut cazuri când s-au comandat aceste masajoare număr foarte mare pentru cumătrii. Da, pentru pus pe colaci. Acum este șansa la un preț minim. Stați sub semnul întrebării. Ce cadou să cumpăr? Ce să mai fac? Ceva mai deosebit. Știți? Pentru cei care vor ceva mai ingenios, mai interesant, 999 aveți o economie minunată astăzi în timpul acestui live al nostru. Da, am pierdut, nu că am pierdut, dar s-au epuizat, prieteni, vreo 4 minute. Am stat, am așteptat, dar a venit momentul, 12 minute să le am la dispoziție, să îl testez cum. Eu l-am testat deja, dar pentru cei care abia acum s-au conectat cu noi pentru prima dată, ne-au prins cu acest aparat de masat, iată, vă demonstrez cum funcționează el. Pe practică, sigur, se aranjează în spatele gâtului, dar să știți că îl puteți utiliza și pentru a face masaj pe mușchi, femur, la tălpi puteți face cu el masaj, acolo unde simțiți durere, clar, și în partea din față la fel, dacă sunteți acasă și pe pat vă aranjați comod. Are 3 butoane, este butonul de stop start, poftim, s-a pornit. E butonul de a întoarce direcția de rotire a biluțelor. Dacă vedem acum se învârte conform macilor ceasornicului. Am apăsat acest buton și invers se rotesc aceste biluțe. Și dacă vreți să fie cald, prieteni, poftim, avem butonul de încălzire. E foarte bun acest buton pentru că mușchii devin mai moi și eficiența este mai mare. Iată așa ușor, începem cu partea de sus și începem să coborâm, evident, în cele 15 minute de masaj, cât e o procedură normală cu acest aparat, se coboară jos și se ajunge tocmai până la baza spatelui sau partea de jos a spatelui, unde se masează la fel bine, cu biluțe călduțe și puteți, apropo, să modificați puterea biluțelor doar împingând mâinile în față și deja totul devine mai puternic, mai apăsat. În cazul în care ați relaxat nițel acest aparat, el vine așa moale pe spate. Clar că atunci când începeți procedura, primele 3-4 minuțele ar fi bine să treceți pe tot spatele ușor cu varianta mai relaxată, după care să anexați un pic de putere, da? Să dați putere acestui aparat. Cer scuze, poți să te întrerup un pic? Vreau să accentuez că însăși aparatul nostru când se pornește, automat se pornește cu efectul de încălzire. Acum, poate eu am stins-o acum? Da, se primește dumneavoastră să nu aveți dubii, pentru că stingeți dumneavoastră căldura dacă aveți plăcerea, vreți masaj mai intens cu infraroșu, fără grijă. Apăsați butonul și se reia. Și, da, Victor a zis foarte corect, are din start preconizat 15 minute ca să lucreze în continuu, să nu vă speriați dumneavoastră în caz că se oprește, îl lăsați un pic, iarăși îl conectați dumneavoastră și fără grijă mai lucrați mai departe. Relaxați-vă la doar 999, fiindcă dumneavoastră cunoașteți, toții cunoaștem că un masaj bun se recomandă să facem o sesiune de masaj cel puțin o dată la 2 luni.
Luând în considerație că o sesiune de masaj, chiar m-am informat, este la minim 700 de lei dacă e masaj profesional, acest masajor al nostru are proprietatea să, iată, este cutia acolo, putem să vedem, face masaj sub formă de frământare. Asta înseamnă că și cum ai simți mâna pe viu a unei persoane, corect, Victor? Am dreptate. Ai dreptate. Da, este așa masaj cu frământare. A doilea, faceți masaj dumneavoastră, știți așa, dacă schimbați poziția, ai senzația, știți așa, că cineva mai ușor întâi pornește să-ți facă masajul, apoi mai intens, iarăși, și îl puteți dumneavoastră folosi, cum v-am spus la început, la toate zonele picioarelor, mâinilor, de ce nu, și chiar la abdomen. În caz că cumva sunteți un pic mai plinuți, chiar încercați zilnic, folosind-o dumneavoastră, vedeți efectele mult așteptate. Eu consider că decât să investim 700, de exemplu, punem minim 10 ședințe de masaj, se primește la noi Bun, noi putem... Faceți matematica voi de acasă și vedeți care e Dumneavoastră, acum, la 999, apelând 022 264 260, aveți la doar 1000 de lei și nu uitați că perna, curierul nostru vă aduce cadou din partea companiei Top Shop. O pernă pe bază de microfibră avansată, Well Sleep, gama Dormeo Velvet, care este cea mai iubită, la fel, produs, cel mai iubită pernuță de către familiile dumneavoastră. Nu ezitați, 022 264 260. Când, dacă nu acum? Așa, prieteni, numărul a fost enunțat, iar acțiunile voastre trebuie deja să fie clare. Telefonul, numărul de telefon și oferta acestei dimineți, 999 de lei pentru acest aparat care are prețul clasic în magazine de 1999 de lei și o pernă care ia singură. Deci, astăzi ar fi așa, procură o pernă Velvet și primiți cadou un aparat de masaj, adică pentru că perna este 999 de lei, dar astăzi la sub 1000 de lei aveți și aparatul de masaj. Știți voi prea bine că aparatele, ceea ce ține de electronică, electrocasnice, totul așa, nu știu cum producătorul face mai scump, ci că e nivel, este ceva electric, costă scump electroschemele, procedurile, gândirea, fabricarea. Astăzi practic e la preț de nimic, 999 de lei, aparatul ajunge direct în dormitorul vostru, iar pe parcursul a 2 zile nu voi sta eu cu acest aparat aici la spate, ci voi o să vă relaxați împreună cu familia dumneavoastră. Da, menționăm că, sau vreau să menționez că mâinile specialistului oricum nu le anulează nimeni, specialistul este specialist, aparatele sunt aparate de masat. Atunci când veniți după o zi grea de muncă, fie ați avut de lucru în câmp, în grădină și mamă ce obosită mă simt, parcă aș vrea cineva să-mi frământe mușchii de la picioare, mâinile, spatele parcă mă doare, aș vrea ceva călduț să fie la spate. Iată, aceasta este soluția pe care singură ca persoană puteți să o dobândiți apelând numărul de telefon și să scăpați de grijile durerilor atunci când aveți nevoie de un masaj, însă persoana care e preocupată de această procedură, sigur că seara nu mai vine ea acasă sau mergeți voi undeva, dar aveți voi aparatul de masaj acasă. Vă aduceți aminte că am luat oferta de la TV, vă aduceți aminte că am acolo undeva în dulap masajorul, da, de la Dormeo, seria Shiatsu, apropo, dezvoltat după tehnică japoneză, da, 100% este cu gândirea japoneză. Știți că japonezii au primul loc în nivel mondial la capitolul masaj, așa că vă aduceți aminte că am procurat oferta în direct de la Lidia cu doar 999, ați scos masajorul frumușel și ați făcut un seans de masaj profesional la dumneavoastră acasă. 999. Astăzi aveți oferta zilei. Acest minunat masajor plus pernuța gama Dormeo Velvet dimensiunea 50x70 este gratuit, cadou, pentru că vă iubim, pentru că avem cei mai fideli urmăritori din toate timpurile. Sunt acum cu noi, consider că mulți ne urmăresc. 022 264 260. Acum este șansa să profitați din plin. Puteți procura 1, 2, 3 cu cât mai mare
mare este coșul dumneavoastră de cumpărături, minim având 2000 de lei în comandă, beneficiați de livrarea gratuită. Vă uitați dumneavoastră, vă gândiți, haideți să-mi iau eu unul, da? Dar să-mi iau unul și pentru sora, sau pentru cumătra mea, sau pentru mămica mea, automat echipa Top Shop va aduce la doar, s-ar primi 2000 de lei, 2 masajoare și la fiecare masajor primiți aceste câte o pernuță dumneavoastră ca cadou. Foarte frumos! În sine, cadou este deja faptul că acest aparat de masat costă doar 999 de lei. Deci prețul acesta redus deja e un cadou și mai ales că primiți în mod fizic și perna din această gamă frumoasă, culoarea pe care noi am îndrăgit-o din prima, când țin minte au venit fetele cu acest set și într-adevăr trebuie să profitați. Pe lângă faptul că e setat cu 15 minute de masaj, e un timp potrivit pentru ca voi să faceți această cură de masaj ca profilaxie mai degrabă. Am mai zis și am mai menționat ca să ne tratăm de anumite stări de boală, de nu știu ce, de durere. Păi nu trebuie să așteptăm să ajungem până la momentul când ne doare ceva. Cel mai bun tratament în principiu ar fi cel de a preveni această stare. Tocmai de aceea ar fi potrivit acasă un aparat de făcut masaj din gama Shiatsu, corect se numește, adică așa e de aparatul de făcut masaj. Vii acasă, ai făcut o baie fierbinte, te-ai relaxat, ai conectat aparatul de masaj și respectiv 15 minute te-ai deconectat de la realitatea de din afara casei tale, ca mai apoi să fii pregătită, în stare bună să petreci timpul alături de familie, cu dispoziție frumoasă pentru ca să prepari cina și să savurezi. 999 de lei la 022 264 260, produsele care trebuiesc în fiecare casă și nu uitați că aveți încă 2 ani garanție la acest aparat de făcut masaj, iar la pernuțe este nelimitat termenul pentru că pot rezista și pot să vă bucure cu un somn sănătos ani la rând. Da, apropo, Cristina, foarte important că mi-am adus aminte, dumneavoastră știți, mă uitam la Victor, îl puteți folosi direct din priză, de la curentul electric, cât și din automobil, fiindcă, dacă aici ne uităm foarte atent, are posibilitatea să fie extras și cum acum știm cu toții câte ambuteiaje sunt la noi, dar nu numai în țară, și când pleci undeva la odihnă cu mașina personală, ai unit frumușor în bricheta de la mașină și cât stai în ambuteiaj, te-ai relaxat cu masajorul nostru, foarte bine gândit până în fiecare detaliu și se recomandă de a fi folosit de către persoanele de la 8 ani în sus, sub supravegherea, sigur că, a părintelui. Așa că nu ezitați, 022 264 260 la doar 999, echipa vă bucură cu un masajor de la Dormeu, seria Shiatsu, dezvoltat după tehnologie japoneză și o pernuță o primiți în rol de cadou. Fiindcă iubiți cadourile, așa pernuță minunată, umplutura microfibră Will Sleep cu suprafața Soft Dreams, ia dumneavoastră în calitate de cadou. Noi îți mulțumim foarte mult, Lidia, pentru această ofertă. Sperăm că cei de acasă au profitat din plin de acest aparat de masat, de pernuța care vine cadou și te așteptăm mâine cu o ofertă la fel de bună. O zi frumoasă vă doresc! Dragilor, noi vă mulțumim pentru această ediție reușită. Alături de Cristina am fost eu, Victor Solonari, doamna Finetti și prezentă. Voi mulți. Vă dăm întâlnire și mâine în aceeași componență la De Vorbă cu Solonari și Finetti. Fiți pe fir pentru că mâine noi surprize vă așteaptă și noi oferte, bineînțeles. Sponsorul emisiunii Pelican, serviciul de livrare a apei preferată.